nemaipomenit Bucureștiul ăsta. Nemaipomenit. Chiar nu mă așteptam ca Parisul de Est să fie chiar atât de frumos. Toate clădirile pe aici care sunt frumos renovate și cele clasice aduc un vibe foarte mișto. Te face chiar să te muți aici și să stai aici, adică m-aș vedea cu siguranță stând prin București câțiva cu ușurință. Primele impresii, un oraș destul de organizat, sau hai să spunem așa, impresiile negative. Hai să începem cu cele negative. Orașul e un pic murdar, adică uite și toleacă, plin de cheștoace pe aici pe jos. Suntem chiar lângă clădirea asta, care mi se pare că e un muzeu foarte mișto. Nu știu exact. Voi puteți să-mi spuneți. Dacă mergeți și vedem. Și e un pic mizerabil. E un pic câteodată dezorganizat. Novo hotel, da. E un pic dezorganizat. Adică nu-mi place chestia că metroul se oprește la 12 noaptea. Nu-mi place cum se conduce pe aici, în ce mod haotic oamenii conduc prin București, adică conduc foarte periculos și pur și simplu se poate pune viața în pericol. Și toată lumea e pe o grabă și pe un stres continuu de a face bani. Ceea ce asta arată influența capitalistă pe care America ne-a adus-o în anii recenți. Și asta nu e bine, pentru că ușor putem să intrăm în așa numită rat race, adică în cursa șobolanului, prin care doar muncim într-una să avem cât mai mulți bani, să avem cea mai mișto mașină, să avem cea mai mișto apartament, cea mai mișto casă, dar pierdem esențialul, pierdem imaginea în ansamblu și asta nu cred că e bine. Îmi place că câtuși de cât mai sunt niște trăsături ale Bucureștiului în special care aduc a civilizație, adică aduc a societate inclusiv. Uite, de exemplu, acum sunt pe Calea Victoriei, care mi se pare extraordinară. Foarte multe hoteluri, foarte multe restaurante și cafenele și îmi place că în timpul weekendului este închisă pentru public să se plimbe. Nu doar cu mașina, nu doar cu... Adică nu trebuie să mergi cu mașina peste tot, trebuie să mai faci și niște mișcări, să mergi pe jos, să explorezi un pic. Și a rămas chiar foarte plăcut surprins cât de frumos este București. Deci, acum, hai, că mai sunt niște negativități, prin dezorganizare, metrou, de exemplu, e foarte vechi, dar hai să ne focusăm și pe cele bune. Lucrurile bune în București e că sunt părți care sunt foarte frumoase. Bucureștiul e foarte sigur din ce am văzut și din ce simt eu personal. Nu ai probleme gen cu hoții de buzunare sau cu criminali, să vină cineva cu un cuțit la tine sau cu o armă să încerci să te omoari sau ceva. Și pe lângă asta, ce îmi place aici că, nu ai oamenii care să te privească ca pe un portofel. Adică aveam chestia asta în Africa, oriunde mergeam, oamenii mă vedeau alb și erau muzungu, leta pesa. Adică omul alb trebuie să plătească, omul alb trebuie să aibă bani, că degeaba nu vii în Africa. Și asta m-a durut un pic, să spun așa, adică nu te mai vedea ca o persoană, te vedea ca pe un portofel, un plător. În fine, Bucureștiul, foarte frumos, îmi place pe ce direcție a luat-o și chiar mă aștept ca în următorii 5-10 ani, dacă o să avem un leadership foarte bun, orașul ăsta o să ajungă și mai frumos. Trebuie să se facă puține organizări fundamentale, astfel încât să devină și mai bun. Dar, să fiu sincer, cu toate că e frumos în București, e un oraș care vreau doar să vin aici în excursii. Vreau doar să vin aici să fac treaba, după care să-mi continui drumul. Cât timp o să fiu acum în România, vreau să mă duc la țară și să fac acel numit fân. Mergem la fân, dăm la coasă, facem clăi și căpiți. După care vedem cum o să mergem mai departe.
vedem cum o să ajungem în insule. O să încerc să fiu cât mai natural. O să încerc, cum au făcut și alții, să tai cât mai puțin videoclipurile astea, astfel încât să-ți dau așa un feeling, bă, ești cu mine aici, ne plimbăm împreună și vorbim. Bine, eu vorbesc, tu mă asculți, dar tu poți să-mi răspunzi în comentarii la orice vreau să zic. Îmi dai așa un minut, bă, Miță, uite, la minutul ăsta, secunda asta, nu prea cred că ai dreptate sau cred că asta trebuie îmbunătățit. Fă asta, dă-mi și mie acolo în comentarii, zic ceva, ca să știu că mi-ai văzut videoclipul, să mi-ai văzut până aici. Și o să-ți creez cât mai mult content unic, chiar dacă o să am dificultăți cu accentul meu moldovenesc și cu româna mea de baltă, româna mea de țară, dar o să încercăm. Hai că mai bine vorbim așa decât să ne băgăm pe limbi străine, nu? Când o să fac content în limbi străine, o să încerc să pun subtitrări, astfel încât să înțelegi chiar dacă nu vorbești foarte bine engleză și să-ți fie mai ușor, știi? Să nu mai te chinui, să interpretezi, să traduci și mai departe. O să fiu foarte curios acum când o să merg la țară. N-am mai fost acolo, să fiu sincer, de 2016. Chiar și sunt curios cum o să fie schimbările. Am mai fost perioade foarte scurte, 2-3 zile. Și atunci la un botez, la o nuntă sau la o mormântare. Din păcate cam așa s-a ajuns acum să merg pe acasă. Și din păcate, fenomenul ăsta în România nu prea îmi place. Generația tânără pleacă în afară și nu se mai întoarce. Generația tânără merge în țări precum Anglia, Italia, Spania, Germania, lucrează acolo pentru o perioadă foarte bună și îți dau seama, bă, de ce să mă duc, frate, în România, când nu sunt respectat ca persoană, când legile nu sunt în favoarea mea, când statul vrea doar să mă fure, când ANAF-ul pe mine, bă, dacă mi-am făcut taxe și chestii din astea, când eu am o viață mai bună în afară. Ce te atrage România, sau personal pe mine ce mă atrage încă în România, este frumusețea ei, sincer, inclusivitatea, că băi, te simți că ești acasă și pur și simplu spiritul ăsta de băi, ești binevenit. Da, când o să intri mai în amănunt, în detalii și așa mai departe afaceri, e mai dificil, e mai, cum să-ți spun eu, mai birocratic, din ce am înțeles. Dar sunt foarte multe persoane și la persoanele sunt foarte mândru, în special tu, Miță Mic, sper că te uiți aici. Omul meu, Miță Mic, s-a dus în Anglia, a lucrat acolo vreo 2-3 ani și a ridicat o casă mișto. Acum lucrează ca militar și a făcut și un teren de airsoft. Ia-o pe asta. Omul nostru acum și-a făcut o afacere aici. Își generează un profit pasiv, pentru că nu trebuie să fie el neapărat acolo, și se simte ca acasă, adică și îi acasă acum. Și mereu mă bate la cap, bă, Mihai, amândoi ne ca Mihai, vină-mă acasă, mă lasă-mă străinătate, mă vin acasă. I-am spus, bă, Miță, am să încerc. Din păcate, încă simt că nu am stat destul prin afară. Încă mai simt că, bă, trebuie să explorez. Încă mai simt că parcă am ceva care încă nu m-am, cum să spun eu, nu vreau să mă plafonez încă. Aventurile trebuie să meargă în continuare, trebuie să ruleze, vreau să merg înainte. Și vreau să am cât mai mult content, cât mai mișto. Vreau să călătoresc în locuri în care niciun român nu a ajuns încă. Și vreau că să ajung acolo unde e cât mai, cum să spun eu, mai crud. Să am o aventură cât mai crudă, să am o aventură în care nu s-a mai găsit. M-am uitat să văd dacă mai merge. Nu s-a mai găsit, deci vreau să fiu în locuri în care nu le vezi așa de des. Adică, cred că în locurile alea o să mă ajute și mine ca persoană să mă dezvolt foarte mult. Pentru că o să învăț locuri noi, culturi noi, oameni noi, mâncare nouă
și toate astea să-mi ajute să-mi creez un caracter mai mișto. Astfel încât, dacă mai târziu, la, nu știu, 35 de ani, 40 de ani, dacă vreau să mă retrag, să am și o poveste să le arăt nepoților, să vorbesc cu ei, cu nepoții mei, cu copiii mei, să știe și ei, viitorii, să știe și ei, bă, unde a fost unchiul Mihai. Și da, prin București o să mai fie un pic de content. O să mă duc, că mă grăbesc, am trenul acum într-o oră și merg pe țară. O să vă arăt niște filmări de acolo și ne vedem la țară. Deci, prima dată cu trenul, prima impresie, wow, are condiționat și locurile chiar arată fain. Vă grăbesc că mai sunt 2-3 minute până începe cursa, să plecăm spre Bacău. O să ne oprim la Jud și de acolo schimbăm garnitura spre Târgu. Wow, abia aștept. În sfârșit acasă. Hai, ne vedem în curând. Va opri toate stațiile până la Siguleni. I-am cumpărat nepoată mea o vioară și am uitat-o în tren. Și a trebuit să alerg după tren acum. Dar l-am prins. Și am vioara cu mine. Vai! Ioana, dacă vezi videoclipul ăsta, sper să înveți când să ai vioară. Acum am surprind nepoatele. Nu m-au văzut de foarte mult timp și e timpul să mă vadă. Să sperăm. Ia uite-le. Bună seara! Că să vrei să plânge! Hai și tu, coci, hai și tu, coci, hai și tu. Stai cu chip. Oh, stai că eu cant. Vin să plâng. Hai, bă. Copchilii. Iartă. De ce plângi tu? Nu știu. Ia la mine. Ți-a fost dor de mine? Da. Da? Așa? Gărgăriță? Ia uite la mine. Ia uite la mine. Ți-a fost dor de mine? Oh! Uite, Pioară, băcește. De ce filmezi? Păi o să punem pe YouTube, o să facem un vlog mișto. Ba da, și o să fii și tu acolo. Nu. Cum am venit acasă? Nu. Ba da. Dar cum? Eu am pus telefonul să filmeze și m-am spus în casă, astfel încât o așteptam pe maică mea să vină la muncă și chiar când a ajuns, am spus, băi, hai să o sperii puțin, hai să fac o mică surpriză înainte de a pleca în Papua Noua Guinee. Ea nu știa că vin acasă, așa că am zis să fac o mică surpriză și aici eram toți împreună în bucătărie și eu eram în casă, veneam cu florile. Uite-le să vezi ce reacție a avut maică mea când m-a văzut.
Veneam cu oile, lăsam să vină așa la vale, mergeau în sus și eu stăteam acolo în tufă. Undeva pe acolo. Acolo la vale. Da. Bună, când te uiți una, vine. Dacă te lași de aici, nu? Știi la voi. Da, și vezi că... Nu știu dacă are clanul deschise, că am eu le-ar deschise. Nu știu dacă am doi mai mari. Stai el. Că lasă-o că e mai breaz. mare, nu e mai mare. Nu, dar e breaz, lasă-o că e breaz. Mai gros poate asta. Ia, hai să vezi. Eu rog cât se toate. Cât e parale se toate. Hop! Și apoi el tăia așa ca pe varză. Da, pleci tu de la stână, de la tine. Dar ce a fost prima dată când